Bună! Astăzi, Julia ne-a rugat să facem cu cupă mare, cupă mică și Spike. Deci trebuie să fac cu cupă mare, cupă mică și Spike. Ok. Cupă mare. Oh. Cupă mică și Spike. Oh. Sper că ți-a plăcut. Pa! Dar o să mai dau și un juggle. Se mută pe mână, dar mă rog. Pa, pa! Sper că ți-a plăcut.